Da, mă. Short. Bun, mă, învață-mă și pe mine, te rog. Era bun pe post de flash, gen. M-am gândit eu că trece printre ale. Spate. Nu stau short. Nu, mă, Te-ai nu, mă. dus. Deci nu-i rotit? Uite că nici nu mă lasă să ating pământul, ești prost. Deci nu-i rotit? Doi site. Unul rampă, unul site. Când se dau pe ăla? Tu-ți gâtul. Ce ești prost? Zi. În timpul liber. Da? Facem o schemă 5x4. Cum ar fi? Nu. Plecăm câte unul din bază. Da, știi. Numai că s-a învățat, probabil. Dar lasă-mă că dacă îi dau în pana mea cireșe din plăcinte sau ceapă din salată le mâncă. Da. Go and kill them, I trust you. Altceva, nu. Ce le-o dat la proști? Da, zici că nu l-a văzut pe la acolo, mă, să... Zici că a fost puțin chiar, da, hai. Sau că n-a la porno, e frică la altă, nu mai. I will quench your eternal flames, Phoenix. My corazon. I have this bike. One enemy remaining. Disappoint me. Holy shit. Nu ai făcut tot, de ce se... Shroud, calmează-te, nebunule. Stai, bă, nu trageți, că eram pe telefon. Ridică-te de pe el și la luptă. Ăla e furaș, mă! E furaj? Și o mie furajul. Mi-o dat prin gaură, ca să știe. Hai, Teo, stângă, Teo, sus, Teo. E o vorbă, e doi. Nu, unde se știa, mă, că nu-i... Ăla e Rick, nu face poze. Ți-am făcut, frate. Floricete. Cine mai în viață? E furajul. Nu tu. Ăla e furaș, mă! E furaj? Și o mie furajul. Hai cu lame! Hai cu lama, mă! Hai cu lama! Mă, nu știu să joc cu lama! Hai, eu Casali. Stânga. Sus. Jos. Hai măi, hai lamă! Hai lamă! Nu face unul lamă cu mine și unul. Hai, bă, Teo, că l-auzi. Deasupra. Spate. Jos. Fila e furaj. Jos. Dă-te, mă, jos de acolo. Cum te sui pe miță jos? Oh, ce... Oh, ce în stânga! Am dat în stânga, a fost fălea cu You Came to the Wrong Neighborhood. Tu te-o dat și spec. Bă, ce fraier, că chiar joacă la lamă, vezi? Vezi, Tene, de-aia n-am făcut o lamă cu tine, că te bătea... What the fuck?